la vedeta asta, nu te duc aproape că pute. Hai mă, zâmbește! Hai bă, că nu știu ce ca lumea. Hai bă, Se știe. Ia bă, țigările, bă, ținu eu la. Te facem vedetă. bă, pe internet, bă. Poate să scoată țigările. Hai, ce Arunci sau nu? Noroc! Stai puțin! Mai dai așa de capac îmi place. Așa, frumos, așa. Mă, lăsați-l să merg. Hai, acum pornim la drum, hai să te vedem și cum... Hai, mergi! Dracu, nu mă filmă până că-ți dau. Dracu, mă bag pe mine. Bă, ce să mă lumină mai să se poate ca lumea? Să pară frumos peisajul. Iar tu peisajul. Așa, ai foc? Nu mai ai, gata! Ai foc, nene? Unde? Hai, acum bagă-ți alea în buzunar și trage. Cât de cât are memorie? Bă, bă, ce tare asta memorie? Păi da, bă, dar oprește-o ca să pot să iau și eu pe telefon. Păi de ce? Du-te, bă, dar ci că tu iei pe calculator.